Dacă deții un hotel sau o pensiune, atunci te califici pentru o soluție de finanțare unde îți montăm un sistem fotovoltaic fără ca tu să plătești niciun avans. Nu trebuie să pui niciun ban jos, iar prețul ratelor va fi similar cu cel al costului mediu lunar al facturii tale la energie. De ce este important ca ele să fie similare? Pentru că în cel mult 3 luni din momentul montajului deveniți prosumatori și scăpați de facturile la energie. Îmbinați asta cu faptul că nu trebuie să plătiți niciun avans și realizați că aveți oportunitatea de a achiziționa acest sistem fără a avea un impact major asupra cheltuielii. Dar acum întrebarea este: de ce ați achiziționa un asemenea sistem? Pentru că el va produce energia hotelului, iar banii pe care i-ați fi dat pe facturi acum rămân în buzunarul firmei. Iar după 5 ani, sistemul va fi achiziționat în întregime și veți începe chiar să scoateți un profit, deoarece veți economisi milioane de lei pe durata lui medie de viață, care este de aproximativ 25 de ani. Tot ce trebuie să faci este să îndeplinești condițiile standard pentru un credit simplu. Și pentru că lucrăm cu cele mai mari bănci, echipa noastră te va ajuta să alegi varianta cea mai bună bazată pe situația financiară unică a firmei tale. Dacă ești interesat, atunci introdu datele de contact pe formularul de mai jos, iar noi te vom suna gata să răspundem la orice întrebări ai și să te ajutăm cu tot procesul.